început o informație de ultim moment. Un atac terorist a avut loc în centrul Israelului. Un om a murit, alți 17 au fost răniți în Israel, cum vă spuneam, într-un atac terorist. Potrivit anchetatorilor, un palestinian a înjunghiat o femeie care a și decedat. Apoi i-a furat mașina și a lovit cu ea mai mulți trecători. Și vedem acum imagini în direct de la locul atacului din Ra'anana. Jurnalistul Digi24 Alin Borcea vine cu ultimele informații. Alin, te ascultăm. Bine v-am găsit. Aceasta este una dintre mașinile folosite în atacul terorist din această după-amiază din centrul Israelului, potrivit poliției, care au lămurit situația. Doi palestinieni din Hebron, un oraș din Cisjordania, au furat mai multe mașini, au călcat oameni care mergeau liniștiți pe stradă, iar pe cei pe care nu au putut să-i calce atunci când mașinile lor au fost distruse astfel încât nu au putut să mai circule, s-au dat jos și au început să atace trecătorii cu cuțitele pe care le aveau asupra lor. Ambii teroriști palestinieni au fost prinși în viață, a transmis poliția israeliană. Unul dintre ei a fost prins foarte repede după ce a comis aceste fapte, iar celălalt a fost arestat la câteva minute după, dar poliția israeliană încă este în stare de alertă maximă pentru că nu exclu varianta să fie și alți suspecți. Victima, persoana care a decedat, este o femeie în vârstă de 70 de ani. Printre cei 17 răniți care sunt acum la spital sunt cel puțin 4 minori, deci 4 copii. Ambii teroriști erau ilegal în Israel, ei munceau în mod ilegal în orașul Ra'anana din centrul Israelului și se pare, potrivit poliției israeliene, că cei doi erau rude. Nu s-a stabilit în gradul de rudenie, dar din primele informații cei doi atacatori din această după-amiază erau rude. Repet, erau doi palestinieni care munceau ilegal într-un oraș din Israel, deși ei erau născuți și aveau domiciliul într-un oraș din Cisjordania, mai precis în Hebron. Ancheta este în continuare în desfășurare, pentru că situația în Israel, așa cum știm, de 101 zile este extrem de tensionată din cauza războiului declanșat de gruparea teroristă Hamas împotriva statului Israel.